Bună dimineața și bine ați venit la un nou video. Data trecută nu am mai avut timp să filmez. Din câte vedeți, am reușit să fac toaleta. Am făcut și profilele. Vedeți, peretele tot pus la locul lui. Nu am mai avut timp așa mult să filmez. Și între timp am instalat și noua ușă. O să începem să izolăm peretele și o să-l placăm cu Rigips. O să facem și peretele în această parte. După cum vedeți, am pus acest lemn pentru a putea prinde mobila și la ghiuvetă. A trebuit să plec chiar la magazin să iau aceste coturi de 90, pentru că acestea de 45 iase prea mult în afară. Și în principal am plecat ca să cumpăr aceste prelungitoare care vor veni aici.
S-a terminat și ziua de muncă, nu am mai filmat chiar tot, pentru că nu prea am avut timp, a trebuit să mă grăbesc. Deja e târziu și între timp am terminat și acest perete. Am terminat și peretele acesta. Și peretele cu ușa exterioară. O să tragem betul și apoi o să începem în baie la pus faianța. Gresia, montăm ușa de interior, var și apoi este totul gata. Dacă ați rămas până la acest minut, eu vă mulțumesc pentru vizionare și nu uitați să lăsați un like, un comentariu și să vă abonați la canal.